salutări, eu sunt Gabriel și astăzi bine v-am găsit la un nou episod într-o nouă serie pe acest canal. Este vorba despre Sam pe Bizon 4, RPG Bizon 4, altul de David. Salut. Acum unde ești? Faci costă sau? Vin la tracker. Da. Unde? E bine. Acum vin. Și Așteaptă că am ajuns aici. ajuns acum vin și eu cu hablul meu. Asta văd ce să vin un mecanic. Eu nu mai aveam fil și mi-au luat și o grămadă de bani. Bine, mi l-au umplut, dar mi-au luat și o grămadă de bani și mi-au luat vreo... mi-au luat 500 de dolari. E bine. Și dacă vă place ceea ce fac, nu trebuie să apăsați butonul de like ca să apară cât mai multe episoade de acest gen. Și astăzi n-am filmat niciun vlog, pentru că, bine, am filmat un mini-vlog, dar nu o să-l postez, că l-aș edita degeaba, pentru că n-am făcut nimic, am stat în casă cu... Hai, și cu David ne-am jucat. Altceva n-am făcut. Și am ascultat muzică. Ai făcut live. Am făcut live-ul ăla, dar live-urile. Da, cad în apă. Ce pot să zic? Am făcut cursa degeaba. Pe unde ești? Am căzut în apă. Pe unde în apă? În care apă? La pod. Hai că vin eu să te iau, stai acolo. Am că am făcut călcioasă de mașină și de pe Bizon 2 de la Maverick la călcioasă de mașină e ceva. Și poate episodul viitor îl filmăm pe Bizon 2, nu? Că pe dar pe contul facem cu Impede facem ceva mai interesant. Dar cum? Dacă filmăm după Davide, nu-l pun azi. Îl pun tocmai... Normal. Aș pune tocmai luni. Să văd dacă nu se sting peste 6-7 like-uri, nu-l pun. Hai, unde ești? Te văd. Vino. Pe unde aici? Nu vino, pe pod. Pe ești pe pod. Da. Degeaba am făcut cursa. Ar fi filmat 2 minute degeaba, bine, nu chiar degeaba. În fine. Eu când ți-ai să îți dai kill? Uite, driftan, uite, aici. Și momentan am level 2. Hai, David, mai repede, hai. Că vine asta cu călciul lui. Ăla nu-i călci, mă. Ăsta e din School Instruction. Unde ești, mă? Bun. Ce ai făcut, mă? L-ai stricat și pe ăsta. Da, așteaptă să mă urc, nu plec înainte, ce pana mea, ți-am mai zis de o grămadă de... Hai, David, că am stricat-o pe asta, pe am făcut-o. Pana mea. Da, cea mea. Am încercat să-mi pun un skin de Dacia pe mașină. De n-am mi-am luat căși. Am făcut o mașină de câmp asta. Da, dar ce de cum? Așa le fac și toate mașinile mele. O mașină asta mă special de câmp. Da, băg așa. Ce de cum? Dar tot aia e. Încă un pic mai înaltă, dar tot la fel te stăm cu ele. Te stăm mai repede, așa că vezi? Da, normal. Nu e de câmp, asta și așa e mașină de câmp. Infernus, dacă îl faci așa e de câmp. Și... Dar tu ai observat că roțile astea stau în aer, nu stau... Care roți? De roțile de la mașină. Da. Hai să Nu lucrăm. stau lipite de mașină. Am văzut. Hai. Ce luăm cricul sau... Păi nu, stai. Hai pe aia scurtă pe care luam eu. Nu, mă, hai cricul. Nu? Nu știu, hai să luăm pe aia scurtă. Păi nu știu unde e. Dar să căutăm ceva să fu. Angel Pine-ul. Nu. Ok, ultima. Nu, stai așa. Fu, vrei? Hai, mă, cricul. Da, What? hai să luăm alta, că cricul l-am făcut de... Păi de ce mi s-a întâmplat? Ce să luăm? Hai, ce? Battery ăla. Bicep, hai, luăm bicep-ul. Nu. Ba... E lui Gipati până la bicep. Hai să luăm pe ultima, nu se fă. Hai. O luai. Să vedem. Nu-i departe. Știu eu pe unde să ajungem acolo rapid. Dar te ții după mine. Eu mai iau după tine. Să mă uite așa pe mapă. Ușor pe acolo. Mama, zici că suntem convoi, avem mai aceleași camioane. Păi hai, bagă-te în spate. Și poate mâine, nu știu, văd, dar nu știu cum să fac convoi pe ETS. Mi se pare că te simți pe formula ETS și e mai complicat.
Hai, ce să mă complic. Dar știi că facem mai mult la cosa asta. Da. O să ne ia mai mult timp, da? Uite, ce de urcat. Pentru că așa și pe altă auto, dar asta e cea mai scurtă. Lângă aeroport, Da, stai că am promotat skill-ul. o găseam. Dar nu că ieșim pe acolo pe un tunel și ieșim bine. Ocolim un pic acum. Sau când o să fac YouTube, cred că trebuie să... Ce? De ce? Ce? Că nu te-am auzit. Trebuie să-mi fac alt cont de... A, da. Când încep YouTube. Păi de ce? Păi, până încep YouTube-ul, cu contul ăsta o să fie departe. Păi dacă te bagi în PD cu el și poți să filmezi când ești în PD. Hai, David, unde ești? Poate, stai. Mamă, am băgat la AT400 acolo și a pus mașina peste el. Uite un avion în apă. El are un AT400 și o mașină peste. A, ce șmeche. Aș băga și o cutiu, dar mă zis că acum și nu vrea să țică episodul ăla. Cred că știu cum pun numele la episod. Cum? Că nu vreau să fac clickbait, deși am făcut clickbait. Da. Titlul AT400 pe avion, nu, a mașină pe AT400. Da, așa-l pun. Da. Nu dau, o să de-abia urcă oaile. Știi că 6 km, dar mai sunt. Băi, vezi să scurtăm. Dacă ne... Bă, nu știu ce să... Hai, scurtăm, dar să nu ne stunăm. Hai, scurtă. Ești ce am zis. Nu, că-s bine, e bine. Tu? Nici n-am sărit. Ah, eu am sărit. Am Vreau căzut. să văd ce se întâmplă cu tine. Stai că mă dau mai în spate și sar și... Oh, aici. La cutiul ăsta imediat te stui. Ce naiba cu remorca asta? Ai sărit? Gata, am sărit și... Ca să punem Spurnai. și Mi-a luat bubul. foc remorca. Ei, Mi-a luat foc remorca. Gata, cursă. Mamă, să mor de mai fac eu curse. am avut noroc. Ah, Păi hai fără, mă, că... nu cu remorca. Fă Nu așa. știu cu remorca. Deci dă-i, fă așa. Și cum să-ți bubuie, mă, ca? Păi de se Îți poate? bubuie remorca. Da. Mie nu sunt singură. Azi că dau jumate, facem jumate. Apa sus pe acolo. Da. Nu trebuia să luăm Angel Pine, nu. Da, wow, iar m-a răsturnat. Ce naiba cu camionul ăsta? De așa, că merge. De invers. Gata. Bubui? Nu, camionul ăsta e blestema, frate. Ei, aia e. Asta aici la volan, șmeche, bam. Atunci destul de mult să faci o cursă de asta. Bă, mă chinuiești de 2 ori să mă rest. Iar mă răsturn. Deci nu se poate așa ceva. Mă, eu nu am stunat până acum. Dar poate mă stun. Gata, știu cum pun numele la episod, îl pun altfel. Cum? Ei, îmi zic după. Să nu fac clickbait. Ei, și dacă fac clickbait? Te enervează clickbait-ul? Câteodată da. Păi de ce? Pentru că chiar vrei să vezi chestia aia. Adevărat, da. Și să vedem. Și chestia aia... Nu există. În videoclip se întâmplă 5 secunde sau mai puțin. Sau nu există. Sau deloc. Da. Cred că episodul ăsta o să dureze ceva. Cred că lasă mă ca și mă tot că nu văd cum să fac drum. Deja avem 9 minute de filmare. Și nu știu, să vedem cum scurtăm. Scurtau pe acolo. Păi mă duc la Angel Pine. Nu, cred că... Mă duc înapoi la tracă. Aha, gata, știu. O țin autostradă că ajung repede pe autostrada. Că mai e gâmblană. Îmi dau kill. Ce?
Mi-am dat. De ce? De ce să mai fac, frate? Deja se cimite. Acum înapoi cât că fac mult, că mă duc tai pe acolo pe autostradă. Să ai pe acolo, ajung bine. Da. Dar nu se aude sample deloc, da? Și așa n-am nevoie să audă. Că niște sunete care nu și-au rostul. Bune sunetele din Minecraft. Oricum, sample San Andreas-ul l-am jucat E din 2004. da. Ce, 2004, dar aici autostradă. mamă, cât am jucat ce GTA 3, frate. Bă, eu n-am jucat GTA 3. Mamă. Am jucat Vice City mult. Ma, n-am Mamă, jucat. țin minte când am ajuns la oraș și am pierdut salvarea. Da, eu vreau să fac vreau să-mi iau GTA San Andreas, GTA San Andreas, Vice City și să-mi fac un episod în care le arăt cum făceam eu bani. Uite, ce că bani. Uite, bani nu la mine. Așa. Dar Nu înțeleg ce m-a spus, ne-a arătat ceva. câte minute avem? Ce? Câte 11. minute avem? Mai ții sau? Păi da, uite, bun acolo. O să văd. Încă deci mai mult. Mai curba aia. Cât costă un clover? 90 de K. Nu știu că. Dar nu e bun. Stai pe aici. Nu. Mă stunai. M-am scos. Dar ce m-am scos mă din joc? E, da, eu am virus și calculatorul mă scoate din joc câteodată. Și e nervant. Nu mai merge, gata, ai de rămas. Aia e. Bun, cam atât și cu acest episod, dar eu am fost Gabi, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să dați și să vadă și prietenii voștri. Să ajungem cât mai pe la suma de 100 de abonați ca să facem acel giveaway și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Ah.